Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip și dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală, așadar nu toate mesajele de aici ți se potrivesc. Îți mulțumesc că ai intrat pe acest videoclip, te invit să-mi lași un like, un comentariu, dacă simți nevoia. Hai să vedem, dragii mei, ce se întâmplă. Și începem cu un 6 de cupe, justiția, 6 de spade. Bun. Aici este vorba despre un drum pe care cineva vrea să-l facă spre tine pentru a clarifica o anumită situație. Văd aici o legătură cu un suflet pereche, o legătură cu un copil, dar văd clar că cineva a luat o hotărâre privind o poveste de iubire, privind o relație importantă. Mai simt și faptul că, în sfârșit, copilul tău interior urmează să fie mulțumit, liniștit, împlinit. În urma unei situații dezamăgitoare. Atenție! Să vedem acum, personal vorbind, despre ce e vorba. Și avem 7 de cupe, 9 de monede. Văd o persoană care are foarte mare încredere în ea și posibil să fii tu. De asemenea, văd faptul că partenerul tău, asta dacă te afli într-o relație, partenerul tău se simte foarte bine. Partenerul tău aici are o foarte mare încredere în tine, are foarte mari așteptări de la tine. De asemenea, văd aici că urmează să ai o discuție cu cineva în legătură cu niște bani sau în legătură cu un cadou. Da? Cineva aici își face tot felul de gânduri, tot felul de iluzii. Poate chiar ai pe cineva în jurul tău care te consideră ca fiind o persoană perfectă, ca fiind o persoană potrivită pentru el sau pentru ea. Dacă ești o persoană singură, vezi că ai admiratori, dar este important să știi ce să alegi. Din punct de vedere personal, poate ai o așteptare foarte mare legată de persoana iubită, legată de o persoană dragă ție. Hai să clarificăm puțin povestea. Cineva vine cu niște așteptări mari către tine. Și văd aici o discuție sinceră pe care o vei avea cu o persoană. Mai văd clar faptul că în viitorul apropiat, aici vei rămâne surprins printr-un mesaj, printr-un apel telefonic, dar văd și cineva care vrea să-și clarifice această poveste, că este cineva care spune că e prea frumos să fie adevărat, parcă. Uite, văd o bucurie, da? O petrecere cu o prietenă, te întâlnești, stai de vorbă cu o persoană dragă ție. Poate să însemne și un moment plăcut, petrecut alături de persoana iubită, poate ceva plăcut care se întâmplă în casa ta, în familia ta. Mai văd clar acest lucru, da? Și un paj de cupe, 3 de monede. Deci cineva e ca și cum vrea să facă totul doar să te vadă mulțumit, împlinit, să te vadă liniștit. Mai vreau o carte. Asul de bâte. Deci aici apare o veste foarte bună, apare o speranță foarte mare între tine și această persoană sau urmează să faci o activitate nouă. Văd foarte multă încredere în tine, foarte multă pasiune, foarte multă dorință. Da? E ca și cum lipsea acea flacără din relație, lipsea acel entuziasm. Să vedem în continuare. Avem asul de monede, regina de bâte. Aici, dacă aștepți un răspuns din punct de vedere financiar, acesta este pozitiv. Apoi, văd o șansă foarte mare care ți se oferă și o veste foarte bună, posibil din partea unei regine de bâte. Adică o persoană fie cu marcaj pe foc, leu, berbec, săgetător, fie este o persoană independentă, pozitivă, energică, este o persoană care glumește, care este foarte activă, o persoană pozitivă care mereu te încurajează. Iar dacă ești femeie, aici văd un succes foarte mare pe care tu urmează să îl ai din punct de vedere profesional. Da? Apare o veste foarte, foarte bună, văd aici. Sau pe bani, în general. Văd o persoană foarte entuziasmată, foarte energică, plină de viață. Este o persoană care știe foarte bine ce își dorește. 7 de monede, deci
Este vorba despre cineva care tot așteaptă aici un răspuns de foarte mult timp sau poate tu ești persoana care așteaptă un răspuns, care așteaptă ca lucrurile să se liniștească în viața sa. Mai văd faptul că tu aici vei avea parte de o bucurie. Deci se întâmplă ceva care ție personal îți oferă o mai mare încredere în tine. Poate să fie și o dovadă din partea persoanei iubite. Apoi avem eremitul, ca și clarificare, o conexiune cu zodia Fecioară. Aici văd o legătură cu o persoană cu o experiență foarte mare de viață sau o persoană înțeleaptă, cineva care ia lucrurile încet și sigur. Uite, apare o noutate plăcută, da, care ție personal îți va plăcea extraordinar de mult. Extraordinar de mult. Poate să fie vorba despre o bucurie mare legată de muncă sau o bucurie mare legată de bani. În general, în viața ta, văd aici că tu te vei simți împlinit și mulțumit. Uite, primești niște bani sau dai niște bani. E ca și cum negociezi aici niște bani, un contract, ceva de genul acesta. Primești o recompensă, primești un cadou. Vreau să mergem în continuare, să vedem surpriza pentru tine. Și avem un 8 de cupe. Surpriza este că vei abandona ceva sau surpriza este că cineva renunță la un anumit lucru. Regina de spade, deci o legătură cu o zodie de aer, văd aici, Gemeni, Balanță, Vărsător. Surpriza este că cineva renunță la o situație, ceva care nu a funcționat, ceva care nu te-a făcut să te simți bine. Cineva abandonează, pleacă și vrea să clarifice o situație. Surpriza pentru unii poate avea legătură și cu o instituție, cu o firmă, cu un document, dar și o reacție mai dură așa a unei persoane. Hai să vedem 8 de cupe. Avem asul de cupe, regina de monede, 2 de spade. Deci toată povestea asta are legătură cu o decizie importantă pe care o ai de luat, legată de bani sau legată de grija pe care tu ai avut-o față de cineva până acum. Da? Până acum ai avut grijă de toată lumea, doar de tine nu. Și acum a venit timpul să te ocupi și de așa ceva. Ca și cum se amână o întâlnire, se amână ceva anume. Regina de spade, hai să vedem ce zice regina de spade. Regele de bâte. Din nou o legătură cu o zodie de foc. Deci, văd aici că cineva va avea o foarte mare încredere în ea. Surpriza este că, nu știu, văd o întâlnire între un rege de bâte, o regină de spade, o bucurie mare pe care cineva o are. Surpriza aici, dragilor, ține de o întâlnire pe care o vei avea. Și tu aici ai o întâlnire cu cineva și sunt niște discuții extrem de frumoase, intense. Multă pasiune mai văd. Și ceva care se clarifică mult mai rapid decât te-ai fi așteptat. Ceva care are legătură cu un cavaler de bâte, deci cu o persoană care se mișcă foarte rapid. În unele cazuri poate să însemne și cineva care vrea să te cucerească dacă ești femeie. Deci o persoană care vrea să te cunoască, vrea să te ajute. Mai văd și o reacție total neașteptată din punct de vedere emoțional a unui bărbat din viața ta. Este un bărbat matur din punct de vedere emoțional, este o persoană asumată, dar cineva care cumva nu-și mai poate stăpâni emoțiile și atunci reacționează. Hai să vedem un mesaj din partea îngerilor romantici. Îngerii romantici zic așa: să-ți chemi sufletul pereche, să continui rugăciunile, afirmațiile, dar îngerii mai spun să fii atent la acele steaguri roșii, adică la acele evenimente care se petrec în viața ta și care îți arată că pe acolo nu mai e drum. Am mai luat 2 cărți și a ieșit așa, un suflet pereche și că situația asta merge către o căsătorie sau către o relație mai stabilă, mai serioasă. În unele cazuri poate chiar discutăm
despre o întâlnire cu cineva, despre o discuție serioasă care are loc aici. Și ți se zice că este în regulă pentru tine să iubești, deci ești în siguranță, ia și iubește, bucură-te. Să vedem acest oracol ce mesaj are în acest context pentru tine. Wow, a ieșit mesajul sexualitate, erotism. Și avem o victimă, consecințe. Da, este o atracție foarte mare aici, între tine și cineva anume sau între două persoane din jurul tău. Și avem acasă, mândrie, răbdare, familie, trib. Deci tu aici primești o veste bună în legătură cu casa ta, în legătură cu relația aceasta. Parcă e o relație toxică în unele cazuri. Din nou a ieșit acest mesaj de atracție erotică, deci foarte multă atracție erotică, frumusețe, iubire de sine. Uite, eu simt aici că e ca și cum cineva își vindecă o rană din suflet, cineva își vindecă clar aici o gaură, da, din suflet, ceva care nu era benefic. Surpriza. Vreau să văd, surpriza ține de iubire. Surpriza ține de iubire și de a face ceea ce ție îți place și de a nu mai lăsa, mă rog, de a nu te mai lăsa influențat. Deci tu aici primești o veste foarte bună în legătură cu o situație care te-a deranjat, în legătură cu o situație care te-a pus în așteptare. Asta văd foarte, foarte clar aici. Bun. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, îți mulțumesc pentru că ai stat alături de mine până la final. De asemenea, îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că te-ai abonat acestui canal, funcții gratuite pentru toți. Și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. De asemenea îți reamintesc și de previziunile zilnice pe zodii. Dacă dorești, te invit cu drag pe celălalt canal de YouTube, ai link în primul comentariu. Și de asemenea te invit și pe aplicația Tarot by AI. Ți-am lăsat la fel toate detaliile în primul comentariu. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.